For this morning session. As you know, and I presented yesterday, Jasmuheen has been one of the main promoters and one of the greatest light beings in the pranic nourishment world. And she's one of my best mentors and friends, and one of the beings that I love most on this planet and in other realms. And so I will just let her beam her light, and I invite you all to relax and just be with her. Just I'm going to turn the camera to the public so that you can see them all. Thank you so much for being with us today. Bună dimineața și vă prezint pe tuturor pe Jasmuheen. Este una dintre cele mai bune prietene și ființe dragi ale mele. Un promoter al luminii și al hranei prana. Sunt încântată că este astăzi cu noi și o să o las să ne transmită lumina ei mai departe. So, I'm not sure, Jess, do you hear us well? Can you hear us? Okay. Yes, I can. Are we ready? We have a speaker here, Andrea, who's going to be with you. So, we're just going to do some English talk and then some translation, and we invite you to whatever you want to be for us. Thank you so much for being here. So, not simultaneous translation. No? No? Okay. Hey. You know, technology is so interesting, isn't it? Tehnologia este atât de interesantă, nu-i așa? I long for the day when we all hook up telepathically. Tânjesc după acea zi în care cu toții o să ne conectăm telepatic. Because what I've noticed in telepathy is we understand each other perfectly well. You don't need a translator. Pentru că ceea ce știu eu este că în telepatie ne înțelegem atât de bine și nu mai este necesar un traducător. You know, a few years ago, I was in China and I was waiting to go and talk to a group with this Buddhist monk. Știți, acum câțiva ani am fost în China și așteptam să vorbesc cu acest călugăr budist. And when I came into the room he was sitting in, he was in deep meditation. Și când am ajuns în grupul în care stătea, el era într-o meditație profundă. And so that's what I did, just went into deep meditation. Așa că asta am făcut și eu, am intrat într-o meditație profundă. And something so magical happened. This green energy came up through my heart, filled my head, and suddenly we were on. Și ceva magic s-a întâmplat atunci, această energie verde s-a ridicat în chakra inimii mele și mai sus. And we were able to have the most amazing conversation. Now, I don't know Chinese and he doesn't speak any English, but suddenly we could understand each other perfectly. Dintr-o dată am fost capabili să avem o conversație, deși eu nu știam chineză și nici el engleză, am putut să ne înțelegem atât de bine. And you know, this is such an interesting place to start because we have amazing technology in our world. Și este un bun început, pentru că e adevărat, avem tehnologie fascinantă în lumea noastră. For example, we know that in the future we'll be able to be given injections and have nanobots in our brain that will keep us permanently connected to the World Wide Web. De exemplu, știm că în viitor vor exista injecții care le putem primi pentru a ne păstra conectați cu lumea întreagă. And we'll be able to speak any language we want. Și vom putea fi capabili să vorbim orice limbă dorim. Do you like that? V-ar plăcea asta? Not really.
No. No, because instead we have consciousness. She translating? Pentru că, în schimb, avem conștiință. And that is where we're going. We're going into this higher and higher levels of awareness where we'll all be able to connect telepathically, which is so nice. Pentru că asta se întâmplă, noi creștem din ce în ce mai mult nivelele noastre de conștientizare și așa vom putea să ne conectăm telepatic cu toții. You know, CRISTIANA asked what I wanted to title this talk, and for me it was like our enlightened future. Și Cristiana m-a întrebat despre ce aș vrea să vorbesc și simt că aș vrea să trimit așa lumină către viitor. And I find that the sort of people who are attracted to this being nourished by prana reality are often people who they're very deep in their mastery. Sunt bucuroasă că oamenii sunt atrași de această energie pranică și că încearcă să-și obțină masteratul acolo. They've come to understand that the true master is within. Și încep să înțeleagă că adevăratul maestru este în interiorul lor. They've come to be able to listen to that inner guidance. Și ajung să fie capabili să asculte acea ghidare interioară. And to trust it. Și să aibă încredere în ea. And we're all already telepathic. Și cu toții suntem cu adevărat telepatic. You know, we hear this inner voice, we get this inner sense of what's right for us, and we follow that. And when we do, our life is so good. Și auzim această voce interioară care ne spune ce și cum am putea să facem, iar atunci când noi îi dăm ascultare, viața noastră este atât de frumoasă. And so for this next phase in human evolution, it's just about what is dominating our system. Și atunci, pentru următoarea fază în umanitate, este vorba despre ceea ce domină în evoluția noastră. You know, I had a young girl come to me the other day, and she's at this point in her life where she's just done with superficiality. Am întâlnit o fată zilele trecute și a ajuns în momentul în care este atât de dezamăgită de atâta superficialitate în viață. She's living a very refined life, particularly regarding her diet. Și este foarte atentă acum la detaliile privind nutriția ei. She's been a vegetarian for a long time. Este vegetariană de foarte mult. And even though she doesn't meditate, she's getting this call to lighten up her diet even more. So now mostly she's on raw. Și chiar dacă nu meditează, acum primește așa o ghidare interioară de a slăbi din ce în ce mai mult hrana, așa cum este numai pe raw food. Because her body is just naturally rejecting heavier frequencies. Pentru că corpul ei respinge aceste energii negative. But what's been happening to her is she feels as if she's been bombarded with all these waves of emotion, of sadness, of anxiety. Ceea ce se întâmplă cu ea este că se simte bombardată de toate aceste emoții de frică și anxietate, negativism. And she kept saying, "What is wrong with me?" Și tot mă întreba ce se întâmplă cu mine. And for us, it was like, there's nothing wrong with you. You just are a natural empath, and you need to learn to work with energy differently. Și de fapt nu se întâmplă nimic decât că trebuie să înveți să lucrezi cu energia ta diferit. Because at the moment, her monkey mind is the boss of her system. Pentru că momentan mintea ei de maimusă este șefa sistemului. And we know in our networks that we have to learn to use mental energy wisely. Și trebuie să învățăm să folosim această energie cu înțelepciune. And we need to learn to recognize the true boss of the system.
Și trebuie să învățăm să recunoaștem adevăratul șef al sistemului nostru. And of course, the true boss of our system is that energy that breathes us and gives us life. Și cu adevărat, șeful sistemului nostru este acea energie care ne respiră și care ne dă viață. And this is the energy that was speaking telepathically to me and this monk. Și această energie este aceea care ne vorbea telepatic mie și acelui călugăr. Because it was his essence, which is my essence. Pentru că era esența lui care este esența mea. And what's so beautiful about our essence is it is all-knowing, all-loving, all-wise. Și ceea ce este frumos la această energie este că tot și este atot știutoare, atot iubitoare și atot cunoscătoare. And it's just one aspect of this energy that's everywhere. Și este un aspect al acestei energii care este peste tot. And so this is how we're feeding, as you know, this ocean of energy is just washing through all of us all the time. Și așa ne hrănim, acest ocean de energie ne îmbrățișează și ne spală pe toți în același timp. The question is, how strong is its pulsation? Întrebarea este cât de puternice sunt pulsațiile ei. You know, if like this young girl, her personality self is stronger and more dominant, then there's no way she can stop taking physical food or her body will collapse and die. De exemplu, la această fată unde mintea încă domina, ea nu ar fi putut să renunțe la mâncarea fizică pentru că atunci corpul ei ar fi cedat. But she's not interested in that. Dar ea nu este interesată de asta. And most people in our world aren't that interested in being free from the need to take physical food. Și nu mulți oameni în lumea noastră sunt interesați ca să renunțe la a mânca în continuare, a se hrăni. And those in the Pranic network have realized that that's such a small part. Și cei din rețeaua Pranic au realizat că aceasta este o cale atât de îngustă. You know, what we're coming to understand is when that pure nature rises, when it really dominates the system, we lose all our hunger. Ceea ce am venit să înțelegem este că atunci când aceasta se ascensionează, noi toți putem să renunțăm la poftele noastre. And it's so nice to have no emotional hunger. Este așa de frumos să nu avem nicio foame emoțională. It's so nice to be just so flooded by this baseline energy of love. Este așa frumos să fii inundat de această minunată energie a iubirii. And to be so flooded by this frequency of the purest peace. Și să fii inundat de această energie a iubirii, a păcii pure. And to be emotionally fed by this supreme source of nourishment. Și să fii hrănit de forța supremă a And then all these changes in the world no longer affect us because we are anchored into something that is so pure and so emotionally nourishing. Și atunci toate forțele astea din lumea înconjurătoare nu ne mai afectează pentru că ea ne hrănește profund. And I don't know if people talk that much about this. Și nu știu dacă oamenii vorbesc atât de mult despre asta. You know, I was sharing with this young girl how freeing it is to be stabilized in very nourishing emotional energy, emotional food. Și vorbeam cu această fată cât este de frumos și de important să fii hrănit de această energie. You know, it doesn't matter what's happening in life. It doesn't matter what's happening in the world because we are anchored in something that is so consistent and so stable and so powerful. Și nu contează ce se întâmplă în viață, pentru că noi suntem ancorați în ceva atât de stabil și de frumos și de puternic. But for this young girl, it was more about, hey, what are you feeding yourself with mentally?
Dar pentru această fată era foarte important, hei, cu ce te hrănești tu mental? And this is our future, to be hungry, free people, hunger-free people. Și ăsta este viitorul nostru, să fim oameni lipsiți de această foame, de această poftă. You know, one of the things that we invite people to do is just to align your mental body to the mind of supreme intelligence. Și totul se referă să te aliniezi mintea și totul cu această suprimă ființă, inteligență. You know, what happens when you merge, when you marry your mental energy body with the mind of supreme wisdom, that vibration that is in the baseline of creation, that is not just love, but is wisdom, pure wisdom. Și ce se întâmplă că tu întâlnești, unești și căsătorești această energie a ta cu forța supremă care este iubirea pură și înțelepciune. And this is a clear intention. Și asta este o intenție curată. Where do you want to be mentally fed from? De unde vrei să fii hrănit mental? You know, we can go into our little devices and we can go online and we can go talking to each other. We can watch television and it's like, mental food. Very interesting. Știți, putem să mergem în tot felul de rețele, televizor, telefoanele noastre, să vorbim unii cu alții și da, asta ar putea fi un fel de hrană mentală. And we learn discernment. Apoi învățăm să discernem. We learn what makes our emotions go high and what drops them according to what we're thinking, which is what this young girl is just beginning to understand. Și apoi începem să învățăm ce este ceea ce ne ridică vibrația și ceea ce ne omoară. She's been feeding herself mentally with what is wrong with me. Ea se hrănea mental cu întrebarea care este problema mea. Instead, she now needs to flip it and understand that she's a natural born empath. Și acum trebuie să întoarcă și să înțeleagă că este natural și firesc să fie o She's a woman who comes from a line of visionaries. Este o femeie care vine dintr-o linie de her genetics, her DNA, her family history comes from a line of healers and visionaries. Istoria familiei ei vine dintr-o linie de vizionari și de oameni înțelepți. And so now she needs to learn to accept these natural abilities, but use mental energy wisely. Și acum ea trebuie să învețe să folosească această energie înțeleptă. So this is one of the interesting things that arise in our journey to being source-fed on all levels, but particularly physically. De aceea este important în călătoria noastră să învățăm cum este să fim hrăniți, nu neapărat fizic. You know, many people in the beginning of this path, they might think, no, this isn't possible. Foarte mulți oameni la începutul acestei călătorii poate vor spune, nu, asta este imposibil. Or is it safe to let go of physical food? Sau oare sunt în siguranță să las hrana mea fizică? And I'd like to flip that. Și aș vrea să vă spun. To say that physical food will let go of you naturally when your essence dominates your system. Că hrana voastră fizică este cea care vă va lăsa pe voi atunci când esența voastră divină va fi aceea care este luminată. You know, I've noticed that when people try to let go of physical food, it's almost as if their emotional body rises and goes, no, but I like the flavor, and what about socializing? And all of these issues come up because the way they are feeding emotionally is not yet from the deepest, purest source. Și observ oamenii cum ei încep să-și ridice frecvența și totuși o tânjesc după această energie care îi hrănește și nu se pot lăsa pur și simplu hrăniți de cea profundă din interiorul lor. And yet when our pure nature, when that energy that breathes us
is dominating the system, we end up being fed mentally and emotionally in such a different way that your physical body is flooded with so much love and understanding that it just naturally unhooks from this game. Și atunci când esența noastră divină din interior este cea care ne hrănește, atunci se observă că procesul acesta încetează de la sine. And what's so beautiful, as you've all realized, and everybody who comes into this network, you realize that you are so unique. Și poate că fiecare care ați venit în această rețea veți realiza cât de unici sunteți. And the success of this is, what are you bathing in? Și succesul este a învăța în ceea ce vă scăldați. Because we can bathe ourselves energetically in the external world, or we can just let it go and really just drop back to pure nature and really let it rise and dominate the system so naturally and organically. Pentru că putem să avem această învoiere a corpului fizic sau, din contră, aceasta a profundului tău spirit interior și să lăsăm lumina să ascensioneze în noi. And as this energy rises and dominates the system, we're naturally so well fed emotionally, and we're naturally so well fed mentally that we know exactly what is the perfect path for us in each now moment. Și pe măsură ce energia se ridică, ea crește, noi observăm cum suntem hrăniți emoțional și mental și știm fiecare pas în călătoria noastră, unde și ce putem face. So one of the things that we're being invited to do as visionaries, because you've all descended to hold this space of freedom in this life. Și ceea ce putem face ca vizionari este să observăm acest spațiu și ce putem face cu el. I've tested, and I know that everybody who comes into our network and everybody who comes to a festival like this, before you descended, you agreed to demonstrate true freedom this life. Și am observat că toți care vin la acest festival, înainte să descindeți, ați hotărât să demonstrați adevărata libertate. So then the question is, what is true freedom for you? Și întrebarea este, ce este adevărata libertate pentru voi? You know, what is really good mental nourishment for you? Ce este acea cu adevărat bună hrană pentru voi? Are you feeding yourself intellectually and mentally with the most supreme nourishment you can access? Vă hrăniți oare mental și emoțional cu cea mai înaltă formă de hrană pe care o puteți accesa? And what is that energy? Și ce este această energie? You know, are you feeding yourself emotionally with the most supreme emotional food that you can access? Oare te hrănești cu cea mai înaltă formă de energie emoțională pe care o poți accesa? And are you feeding yourself physically with the most liberating fuel source? Și oare te hrănești fizic cu cel mai eliberator combustibil existent? And are you feeding yourself spiritually from the deepest flows of true unity consciousness? Și te hrănești oare spiritual de acolo, din profundul uniunii energiei divine? And so the things that we've been looking at is, what is that energy? Și noi ne uităm la asta. Ce este acea energie? Where does it lie? Cum este această energie? It's that vibration of what I call the very baseline of creation that is flowing through all life, all sentient life. It flows through us all the time. It's always there for us to tap into. Este tot timpul acolo, este acea vibrație care le întrepătrunde pe toți și ne păstrează
conectați. And Așteaptă ca să fim cerută. the only difference is the methodology of immersion. Singura diferență este metodologia aceea de a încorpora această energie. Because we can immerse ourselves in physical reality in this physical world life. Of course we can. Pentru că sigur ne putem pierde în această viață fizică și în tot ce conține ea. But is it the most supreme nourishment to satisfy a human system? Dar el este oare aceasta forma cea mai supremă de a hrăni un sistem uman? And what is so beautiful about our personal journey is that we start to understand the magnificence of the human design. Și ceea ce este foarte frumos e că începem să înțelegem magnitudinea aceasta a ființei umane. Fascinant. Many of you know this already, just the fact that we can breathe. Mulți poate începeți să realizați chiar și faptul că respirăm. What are you breathing now? Ce respirați acum? Not just oxygen. Nu doar oxigen. Not just oxygen. Nu doar oxigen. This baseline energy, this pure essence energy is everywhere in us, around us. So as we breathe pure source energy. Această energie a spațiului care ne conține este peste tot în jurul nostru. Și atunci când respirăm, de fapt, noi respirăm sursa noastră care ne alcătuiește. Just a simple flip. Doar un simplu declic. We're breathing. Respirăm. What are we drinking with each breath? Ce bem cu fiecare respirație? What is your awareness of breath? Unde este conștiința ta a respirației tale? Can we lock in this awareness that with every single deep, slow breath, we flood our whole system with the very essence of the baseline of creation? Putem oare să pătrundem aceasta și să lăsăm să ne inunde această energie a creației în toate nivelele noastre? Of course we can. Sigur că putem. And if that's our intention, that's what your body starts to draw. Și dacă asta este intenția ta, atunci asta corpul tău începe să atragă. That's what your breath starts to drink from. Din aceasta începe respirația ta să se hrănească. So where are we going? Și atunci unde mergem? Millions have descended. Milioane au descins. Oh, you guys. Toți voi. We descended this life with really specific contracts. Am venit aici în lumea asta cu contracte foarte specifice. And we agreed that this life, at some point, we would demonstrate living in a hunger-free system. Și ne-am propus că la un moment dat în viața noastră să reușim să trăim lipsiți de această foame spirituală. And we're designed for this, we're built for this. Suntem construiți pentru asta, așa suntem proiectați. We have free will. Avem liberul arbitru. We have our imagination. Avem imaginație. We have the ability to have visions. Avem abilitatea de a avea viziuni. We are naturally built to be telepathic. Suntem natural construiți să fim telepatici. We are naturally built to be able to heal through touch. Suntem natural construiți să fim capabili să ne vindecăm prin atingere. We have this incredible breath. Avem această respirație incredibilă. We have built with so much in our original human light body design. Suntem așa de magnific construiți. And so here we have this ability to trigger layer within layer within layer of our own body of light. Și avem aici capacitatea de a construi strat cu strat acest corp de lumină. And every level in the body of light will deliver another gift.
Și fiecare nivel al luminii în noi va descoperi un alt cadou, o altă grație. And we're coded. We can claim these gifts so easily. Și le putem recupera, le putem cere înapoi atât de ușor, aceste daruri. Just this mantra, I am pure love. Numai chiar și această mantră, sunt iubirea pură. I am pure love. Eu sunt iubirea pură. I am infinite. Eu sunt infinit. I am eternal. Eu sunt etern. As we name our true nature and as we claim our true nature, it starts to release this energy within us that eventually eliminates every human hunger. Pe măsură ce ne recuperăm, ne cerem înapoi această natură a noastră de drept divin, fiecare foame din noi se disipează. Your body just gets lighter and lighter. Și corpul tău devine din ce în ce mai ușor. And when you start to really talk to your body and tune into what it wants, it's so interesting, as many of you have found what it tells you. Și este foarte interesant că atunci când începi să te acordezi cu corpul tău, acesta spune exact ceea ce are nevoie. You know, this young girl I've just been working with recently, she was saying now that she's begun regular meditation, that she's just not hungry anymore. Știți, fata asta despre care vă spuneam, mi-a spus că acum a început meditațiile și că nu mai simte foame. And all she's doing is using these mantras of claiming her true nature. Și nu face altceva decât să spună aceste mantre despre ceea ce este ea cu adevărat. Because our meditations don't have to be complicated. Pentru că meditațiile noastre nu trebuie să fie complicate. It's just a matter of claiming and letting that which we really are rise to dominate the entire biosystem. Este vorba despre ceea ce permitem noi să ascensioneze în noi și să domine întregul nostru sistem. And just to notice as its wisdom rises, as its love rises, as its peace rises, as its nourishment rises, that we just become freer and freer and more energized. Și să observăm cum pe măsură ce se ridică înțelepciunea, iubirea și pacea, devenim din ce în ce mai liberi și mai energizați. I see in our more enlightened future a hunger-free world. Eu cred în acest viitor al nostru, în al unei lumi lipsite de foame și poftă. Imagine if people had no more spiritual hunger. Imaginați-vă dacă oamenii nu ar mai avea aceste pofte emoționale. And no more mental hunger. Și nu ar mai avea foame de mentor și de spiritualitate. And no more emotional hunger. Și nu mai ar avea foame emoțională. And no more physical hunger. Și nu ar mai avea nici măcar foame fizică. This is our future. Viitorul nostru este acolo. How soon do we want it? Cât de curând îl dorim. We only have one job, Avem un singur lucru de făcut. and that is to allow pure nature to really dominate the system. Și asta este să permitem adevăratei naturi să ne domine sistemul. And you're understanding this. You can come to a gathering like this and you'll hear everybody's versions of their experience. Și vei înțelege chiar și atunci când vii la aceste adunări că fiecare îți va aduce versiunea lui asupra acestor experiențe. But what's right for you? De ce pentru tine e important cu adevărat? Let's test. Hai să testăm. Let's use kinesiology. Hai să folosim kinesiologia. Okay, take your thumb and finger. Luați-vă degetele mari. And we're going to make a statement. Și o să facem o declarație. And as we make the statement, we're trying to break the circuit.
Și în timp ce facem această declarație, încercăm să întrerupem acest cerc care se formează. So what if we make the statement, Ce-ar fi să declarăm? this is my life to live in a hunger-free system. Aceasta este viața mea de a trăi într-un sistem lipsit de poftă. This is my life, this life, to live in a hunger-free system. Aceasta este viața mea de a trăi într-un sistem lipsit de poftă. Yes? Da? You getting a yes? Or Primiți is da? it breaking? Să rupe cercul sau reușiți să păstrați? When you make a statement like this, you try to break the circuit. If it breaks, the answer is no. If it doesn't break, the answer is yes. Dacă cercul se rupe, înseamnă că răspunsul a fost nu. Dacă cercul tău rămâne acolo, răspunsul a fost da. So my contract, this life on earth, is to demonstrate being hunger-free. Contractul meu în această lume este să demonstrez că voi fi lipsit de poftă. My contract, this life on earth, is to demonstrate being hunger-free. Contractul meu pe lumea aceasta este să demonstrez că sunt lipsit de poftă. How many of you are getting a yes? Yeah, that's why your inner being has brought you to this gathering. Da, de aceea sunteți aici în această întâlnire. Okay, now go on. For those of you who got a yes, Pentru cei care I carry the perfect formula within me for this. Am în mine formula perfectă pentru asta. I carry the perfect formula within me for this. Duc cu mine în interiorul meu formula perfectă pentru asta. You getting a yes? Primiți un da? Yes. Yeah. Because if this is something you agreed to demonstrate this life, then you would have loaded up your body of light with everything you need to make it a truth for you. Da, pentru că dacă asta ați ales în viață să demonstrați ca fiind călătoria voastră în a vă hrăni cu lumina, atunci o veți face un adevăr pentru dumneavoastră. So when we brought this information into the West in 1993, consciousness in our world was so different. Când am adus informația pentru prima oară în vest, în 1993, conștiința atunci era atât de diferită pe planeta noastră, conștiința. You know, it's what, 26 years later. 26 de ani mai târziu. And so right now, we're at that critical time of really listening to that inner voice as it guides you to demonstrate what you committed to do this life. Suntem la acel punct critic în viața noastră unde trebuie să demonstrezi ceea ce ți-ai asumat a face în această călătorie ta. So that means listening. That means being able to really open to receive all that wisdom you carry within and all the frequencies that will eliminate every human hunger. Și asta este călătoria ta, de a permite acelor frecvențe din interior să se elibereze și să elimine fiecare poftă umană a ta prin prezență. So what's happening on a bigger level? Ce se întâmplă la un nivel mai înalt? I just put up a YouTube video called The Human Sandwich. Am pus un videoclip pe YouTube numit Sandvișul Uman. And our world right now is being bombarded with energy that is coming through the universal core. Iar lumea noastră este acum bombardată cu această energie care vine prin inima universală. And our world is being bombarded by energy that's rising up from the heart of Gaia. Și planeta noastră este bombardată cu această energie care se ridică din inima Gaiei. And our world is being bombarded by frequencies from all the sacred power places. Și este bombardată cu toate aceste energii care vin din toate locurile sacre. And also from the awakened ones. Și de asemenea de la cei iluminați, înțelepți. All around the world, the people who are allowing their true nature, their essence to dominate their systems. Și chiar și de la toți cei de pe această planetă care și-au permis să lase această energie să strălucească în ei, să le domine. So,
now their bodies are transmitting very nourishing frequency spectrums. Acum corpurile lor transmit aceste spectre diferite, puternice de lumină. So we are in a quadruple level bombardment. Suntem într-un quadruplu bombardat. So people are naturally finding that their bodies are lightening up. Și corpurile noastre realizează că ele încep să se lumineze. They're naturally finding that they are being flooded by deep mental nourishment and insight and deep emotional nourishment that feels so good. Încep să realizeze că sunt hrănite de această energie care îi inundă și care îi hrănește atât de profund. And people are just beginning to walk around in this state of thank you, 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 thank you. Și oamenii încep să pășească în acest stat al recunoștinței. Mulțumesc, mulțumesc. And obviously that too gives us incredible emotional food. Și asta cu adevărat ne dă în continuare o hrană spirituală, emoțională. You know, one of the quickest ways to unhook from our emotional attachment to this physical food game is being in this energy of absolute gratitude. Unul dintre modurile cel mai rapide de a ajunge în această energie este de a sta aici în recunoștință. Because we are being flooded by something so powerful and so pure. Pentru că suntem inundați de ceva atât de puternic și atât de pur. You know, it's coming from deep inside us. We're feeling it wash through the planet. Știți, și vine prin interiorul nostru și simțim chiar cum prin întreaga planetă. And we're listening to the voice of the body as it continues to make these natural, organic adjustments. Și ascultăm vocea corpului nostru în timp ce el face aceste ajustări organice. So, have you aligned your mind to the mind of supreme intelligence? Și te întreb, ți-ai aliniat tu mintea ta la mintea supremei inteligențe? And if not, why not? Și dacă nu, te întreb, de ce nu? That's mental food. Asta este hrană mentală. Can you say, yes, I'm ready? Și dacă spui, da, sunt pregătit, You ready? ești pregătit? I'm ready. Yes, yes, yes. Sunt pregătit, da, da, da. Yes, align my mind to the mind of supreme intelligence now. Da, aliniază mintea acum cu mintea supremei inteligențe. Say this with me, with feeling. Spuneți-o cu trăire. Îmi aliniez mintea acum cu această suprimă inteligență. Align my mind to the mind of supreme intelligence now. Mă aliniez cu suprema inteligență acum. Okay, feed me mentally from this infinite source of wisdom from supreme intelligence. Și mă hrănesc din această supremă inteligență. I'm ready. Sunt pregătit. Yes, yes, yes. Da. Yes? Did you say 3 yeses? Yes, yes, yes. Okay, now emotionally. Acum cu emoție. Align my emotional body to the divine heart of infinite virtue. Aliniază-mi emoțiile cu mintea. Align my emotional body to the divine zones of infinite virtue. Aliniază-mi emoționalul cu Feed me emotionally. Cu inima divină. Hrănește-mă emoțional. From the zone of infinite virtue. Din zona aceasta a virtuții infinite. I'm ready. Sunt pregătit. Yes, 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 yes. Yes? Yes?
Now let's look at this zone of virtue. The zone of virtue is part of the baseline of creation, and it's where all the peace is, and all the compassion, and all the mercy, and all the love, and all the yummy, yummy, yummy stuff we want emotionally. Suntem în tot acest spațiu unde iubirea și tot felul de hrăni care ne pot hrăni sunt acolo pentru noi accesibile. Yes, I am ready to be flooded with waves of permanent peace. Sunt pregătită să fiu inundată de valuri de pace. Yes, yes, yes. Da. Yes, yes, yes. Yes, I am ready to be emotionally nourished by the purest nourishment in creation. Sunt pregătit să fiu hrănit de cea mai pură energie a creației. I am ready. Yes, yes, yes. Da. Yes? Yes. Good. You can't just say these words empty. You have to feel it. Nu trebuie să le spuneți așa, lipsită de sens, trebuie să le simțiți. Okay? So let's say this together. I am ready. I am open to be flooded with the most perfect nourishment on all levels of my being. Să spunem asta împreună. Sunt pregătit să fiu hrănit în toate nivelurile profunde ale ființei mele de această energie. Yes? Yes, yes, yes? Yes. Okay. I know some of you are watching and going, yeah, I am ready. Lock it in. Make it truth. Da, sunt pregătit să spuneți asta. Sunt pregătit pentru adevăr. Okay, let's go again. Hai să mai încercăm. I am ready to fulfill my divine contracts. Sunt pregătit să mă împlinesc contractul meu divin. And to demonstrate living in a hunger-free system. Și să demonstrez că pot să trăiesc în acest sistem lipsit de poftă. I am ready. Yes, yes, yes. Sunt pregătit. Da. Yes, fine-tune me into this now. Acordă-mă acum în această energie. And allow this fine-tuning to be one of joy and ease and grace. Și permite ca această acordare să fie una în bucurie și pace și iubire. Yes, yes, yes. Da. Okay, make this truth for me. Și fă asta un adevăr pentru mine. Yes. So again, some of you, I could feel you going, yes, yes, and I could feel this quantum energy responding to your heart. Pe unii dintre voi v-am simțit când ați spus da, cum această energie a venit și v-a răspuns în inimile voastre. And of course, a few of you, Și pe unii dintre voi, And that's okay. Și asta e perfect așa. You know, it's like this young girl I've been working with. She is so ready for a change in her life. Vă spuneam despre această fată care este atât de pregătită să-și schimbe viața. You know, she's ready to start meditating every day. Este pregătită să înceapă să mediteze în fiecare zi. And just to start stepping back into the energy that can nourish her in the right way. Și să înceapă să se hrănească din această energie care cu adevărat îi poate aduce acea hrană interioară. So that she can use her natural gifts in a way that empowers her. Ca să poată să-și folosească talentele native într-un mod în care o puternicește, o face mai puternică. So, how many of you are ready for a hunger-free world? Câți dintre voi sunteți pregătiți pentru o lume lipsită de foame, de poftă? Yep. And it's just a change of channel. Și e doar o schimbare de canal. It's just like having remote control in our hand and going from this TV station to that TV station. E și ca și cum mai avea o telecomandă în mână și ai schimbat postul de pe unul pe celălalt. You know, and the more that this pure nature that breathes us and gives us life dominates our system, the easier we slide through the zones until we are really in that heaven on earth zone. Și pe măsură ce această energie care ne pătrunde se instalează în noi, cu adevărat ajungem în acel punct al eliberării noastre. And there it's impossible to be hungry. Și acolo este imposibil să fii flămând.
and your body just is like, oh yes, my master has remembered what I'm able to do. Și corpul tău zice atunci, maestrul meu și-a amintit ce sunt capabil să fac. So I love to hear your questions. Is there anyone who would like to ask anything? Mi-ar plăcea să vă ascult întrebările. Este cineva care vrea să întrebe ceva? Cineva are o întrebare? I would like to ask a question. I relate it very much to that girl you were talking about. And I also experienced that I went from normal food to vegetarian. And now eating more raw food, but not leaving it already yet. I mean, so, and I experience also these powerful sensations in my body, like for instance when I get a feeling in my belly, very powerful, and it's very similar to hunger, but it's definitely not hunger, but it's very similar. And then I eat something because I wanted to stop. I can't cope with it. I don't know how to deal with it, how to recognize it, what is it? And then I eat something and then it goes away. But then I realize, okay, I wasn't hungry actually. I was kind of maybe emotionally hungry or what. So when I'm in a situation like this, is it enough just to go into meditation and say like the sentences we said before? Do you have any idea? I would translate it, just a moment. O întreb pe Jasmuheen despre o situație care mi se întâmplă și mie în ultimele săptămâni, fiindcă și eu am trecut de la o dietă normală la vegetarianism și acum la o dietă mai preponderent vegană și raw, dar nu am renunțat încă la hrană fizică. Și însă observ că, la fel ca și fata tânără pe care povestea ea mai devreme, apar niște senzații foarte puternice în corpul meu, care probabil sunt ca acele emoții de care vorbea și speakerul de ieri. Și însă senzația este foarte similară cu foamea. Și atunci, dacă mănânc ceva, dispare. Însă după ce mănânc, îmi dau seama că mie de fapt nu mi-a fost foame fizic, ci probabil emoțional, dar nu știu cum să gestionez așa o emoție puternică și întreb dacă are un sfat. Yeah. There's what I love about the being nourished by source, because we are eating all the time, we're just eating differently, is what we learn about the physical structure. Ceea ce îmi place la hrănirea asta din energie universală este că este ceea ce începem să învățăm despre structura fizică. I noticed in the beginning for me that I was never hungry, but I was never full. And in fact, there was just like an emptiness that was very hard to describe. Pentru ea, la început, a fost așa că nu simțea nici foame și nu se simțea însă nici sătulă. A fost un fel de gol, dar foarte greu de descris. And what I found interesting was it's the inactivity of the digestive system. Ce mi s-a părut interesant a fost inactivitatea sistemului digestiv. It's such an unusual feeling for a sensitive when your digestive system is really still. Este un sentiment foarte neobișnuit când sistemul este total liniștit. Remember, it's got nothing to do. Pentru că nu are nimic de făcut. You're not taking any physical food, so it doesn't have to work. Dacă nu-i dai hrană fizică, nu are nevoie să lucreze.
Because the way we're feeding is these waves of energy that they might call energy from the 0 point field, or from what I call the baseline, is just flowing through us. So we're feeding very differently. Pentru că felul în care ne hrănim este din aceste vibrații care vin de la punctul 0 sau din lumina creației și care hrănesc într-un mod foarte diferit. And so there's this very strange feeling in the whole digestive system because it's just not working. Și asta sigur că îți cauzează un sentiment foarte ciudat în sistemul digestiv pentru că pur și simplu nu lucrează. You know, it can work if we want it to, or if we want to take physical food, of course it will work again. But when you go for long periods without taking any physical food, it's a very interesting digestive and whole digestive system feeling. Very unusual. Dacă ai reveni la hrana fizică sau dacă vrei să te hrănești, poți să faci asta și atunci sistemul digestiv ar avea ceva de lucru și ar lucra așa cum ești tu obișnuit, dar în rest nu lucrează și trebuie să înveți adică trebuie să înveți tu să accepti felul ăsta nou în care el lucrează. And so for you, you might take physical food and then you realize once you've done that wasn't what it was about, and you think, oh, maybe it's emotional. Și așa cum a fost în cazul meu, de exemplu, dacă am senzația asta în stomac care seamănă cu foamea, dar mănânc ceva și îmi dau seama că nu a fost foame și mă gândesc că poate a fost ceva emoțional. But what if you could handle it differently? Ce-ar fi să încerci să gestionezi asta diferit? How? One of the things that I've noticed through my inner vision is the study of my body of light and what my body of light carries. Un lucru pe care l-a realizat într-o viziune interioară a fost corpul ei de lumină și aptitudinile lui. For example, in our hand chakras, de exemplu, în chakrele de pe mâinile noastre, in our bodies of light, we have 5 Merkaba. În corpurile noastre de lumină avem 5 mercabe. And these Merkaba are constantly transmitting 5 frequencies. Și aceste mercabe emit constant 5 frecvențe diferite. The first frequency is divine love. Prima este cea a iubirii divine. The second frequency is divine wisdom. A doua cea a înțelepciunii divine. The third frequency is divine power. A treia este cea a puterii divine. The fourth is healing. A patra este vindecarea. And the fifth is the violet light of freedom and transformation. Iar a cincea este cea a luminii violete de pace și transformare. And so you can easily, anytime you're feeling uncomfortable anywhere in your body, put your hands there. Și dacă ai așa o senzație neplăcută oriunde în corp, poți să-ți pui pur și simplu mâinile acolo. And just tell the system to feed from these 5 Merkaba. Și spune sistemului să se hrănească din aceste 5 mercabe. And because of the 5 different frequencies they carry, any level of your body that may be hungry can drink from a particular frequency. Maybe the emotional body just needs more divine love. It's just touched me so much. Da, și atunci poți să-i spui sistemului sau corpului tău să se hrănească pur și simplu din aceste 5 mercabe și atunci oricare ar fi foamea pe care tu o simți, el poate să-și ia câte un pic din acea sursă de care are nevoie, indiferent care nevoie. So if you could imagine you have five ways of feeding coming through the hand chakra, which is just coming through the heart chakra because your hands are connected to your heart. Deci dacă îți poți imagina că ai 5 mercabe în palme care sunt unite cu chakra inimii tale și că aceeași energie din inima ta curge și prin ele. And anything you feel in your body that's out of balance, just place your hands there and tell your body to feed from whatever frequency from these 5 Merkaba it needs. Deci dacă simți o instabilitate, un dezechilibru în corp, puneți mâinile pe zona aceea
Și spune corpului tău să se hrănească din orice sursă are nevoie. You know, if you've got a pain in your body and maybe it needs healing, it will drink from the green Merkaba, the healing Merkaba. De exemplu, dacă ai o durere în corp și are nevoie de vindecare, se va hrăni, va bea din Merkaba verde a vindecării. But most of the time, it's just love. Dar în majoritatea timpului este vorba doar de iubire. You know, we've been doing many experiments with this. Whenever your body's uncomfortable, you just sit in meditation, see the heart chakra, flooding that area with the purest divine love, and just say to your body, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. And the body just goes, and gets rebalanced. Am făcut multe experimente de genul acesta prin oameni care meditau și erau puși să se gândească doar la iubire și să spună corpurilor lor fizice, te iubesc, te iubesc, te iubesc. Și atunci corpurile lor fizice, energia în corpul fizic, începea să se miște și să revină în echilibru. You know, you smile at that emptiness, you smile at any pain, you just give it a lot of love and it just is transformed. Deci dacă ai o durere sau un dezechilibru, e suficient să îi zâmbești, să îi dai atenție și să-i trimiți multă iubire și altfel poți să o transformi. But we tend to go into habitual methodology of thinking, oh, maybe it's hungry, give it some food. It's like, but there's divine food, there's love food. Dar noi tindem să folosim această metodologie habituală, adică a obișnuinței, și dacă avem senzația asta în stomac, atunci să îi dăm ceva de mâncare. Dar dacă este vorba de foame, de iubire. One of the things we've been sharing with people this year is a very powerful mantra of claiming. Unul dintre lucrurile foarte puternice pe care le-am împărtășit cu oamenii în acest an este o mantră de cerere foarte puternică. Okay, are you ready to do it? Yes, Sunteți pregătiți să o faceți? Okay, it is, I am fully pranic. I am fully pranic. Sunt complet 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 pranic. Sau pranică. It's how we're built. We're built to be fully pranic. Este felul în care suntem construiți să fim complet. It's a layer in our body of light. Este un strat din corpul nostru de lumină. You know, we are in this magnificent matrix of divine design. Știți, suntem în această matrice ideală, perfectă a designului divin. And we have this ability to be source fed. It's just part of us. Și avem această capacitate de a fi hrăniți de sursă, e parte din noi. So in your body of light, there's this vibrational zone that I call the template of self-regeneration and self-nourishment. Deci undeva în corpul tău de lumină este această zonă pe care ea o numește zona regenerării sau a autohrănirii. And that template just needs fertilization. It's just like watering a flower. Și are nevoie doar să fie fertilizată sau să fie udată ca o floare. And part of that template is the Merkabas in your hand chakras. Parte din această zonă sunt merkabele din mâinile noastre. So anytime you need, just put your healing hands on that part of your body and just tell it with love to feed, feed, feed and rebalance. Deci de fiecare dată când ai nevoie, puneți mâinile pe partea corpului tău unde este un dezechilibru și spune corpului tău să se hrănească de acolo și să intre iarăși în echilibru. And see what happens. Și vezi ce se întâmplă. Okay, long answer to your question. There's another question. Okay. I have a question, please. About 6 years ago, I started to meditate a little. I wasn't eating any meat,
and my body started to change. So that energy that was arising within me, it started to a point where it reaches the solar plexus, that I literally feel it like a sun inside of me. And my body wouldn't take food anymore. I couldn't, I literally couldn't. Even water or liquids were a bit too much for me. But I didn't know because I didn't have the information. I didn't heard about anybody back then doing this or how to do it or anything. So gradually I kind of got back to food, but for a short period I remained without eating. And I just wanted to have your opinion. I'm trying to get to that state again. And should I let it happen naturally as it did before, like my energy to rise to that state? Or should I help it from outside a little? Anyway, I'm eating all these salads and fruits and cereals, so not much from others, but still I'm eating now. Thank you. I will take a minute to translate if you allow me. Thank you. Am întrebat că acum aproximativ 6 ani am atins un nivel în viața mea când energia în interiorul corpului meu a început să se ridice. Și atunci când a atins plexul solar, literalmente am simțit acolo ca un soare, ca un foc și fizic nu mai puteam să primesc niciun fel de mâncare. Corpul meu nu mi-o cerea și nu puteam să introduc. Nici măcar lichidele mi se păreau prea mult. Și pentru o perioadă destul de scurtă atunci am stat fără să iau hrană. Și neștiind și neavând pe nimeni în perioada respectivă care să mă ghideze, nu auzisem informații despre asta, am revenit la hrana normală, gradual. Și am întrebat dacă poate să-mi spună opinia ei, cum aș putea să revin la acest stadiu, să permit să se întâmple natural, așa cum s-a întâmplat în anii trecuți, sau să ajut chiar și cu alimentația. Eu acum mănânc predominant, adică numai salată, fructe și cereale. Mulțumesc. Yes. You know, people who know me now in the Pranic network know we're always saying that when it's natural and organic, it lasts. Și acum oamenii din rețeaua pranică spun că atunci când este organic, durează. All we need is to have that part of the part of us, that part of that energy that is in creation that can eliminate all hunger, do so, to let it be strong enough. Tot ceea ce putem să facem este să permitem ca acele energii naturale să elimine din noi acele foame, acele pofte graduale. You know, and that energy is everywhere, as we know. It's vibrating inside us as love and wisdom and power and good food, and it's vibrating around us in the same way. Această energie își vibrează în noi, înțelepciunea și iubirea, și o vibrează și în afara noastră într-un mod similar, identic. And so obviously you're at a point in your life where it was strong enough and you just weren't hungry anymore. It was like, oh. Și atunci ai ajuns în acel punct unde pur și simplu ai zis, oh, nu mai mi-e foame. Because one of its byproducts when it's strong is your body's just like, no, not interested in external feeding. Și pentru că atunci, normal, corpul tău va spune, nu sunt interesat de această hrană exterioară. But if we don't know that this is how we are built as magnificent beings, then we can worry and think, oh, I need to take physical food. Dar dacă nu știm că noi suntem construiți în modul acesta magnific, atunci începem să ne facem griji și ne gândim, trebuie să iau ceva mâncare. So what I like to share with people is the magnificence of the human design. Și ceea ce îmi place mie să împărtășesc cu oamenii este magnitudinea acestui design uman. You know, we have all these vibrational layers we can access. Avem, știți, toate aceste nivele vibraționale pe care le putem accesa. We have this zone that I call the zone of divine communion. Avem această zonă pe care eu o numesc zona de comuniunii divine. And that's where we lock into when we're in deep meditation. We start to hear this very clear guidance. Și acolo ne logăm atunci când într-o meditație profundă începem să auzim vocea aceasta a ghidării divine. Or we're hooking up with each other telepathically.
sau atunci când interacționăm unii cu alții telepatic. So to me, it's about letting this energy get stronger and stronger, and then just listening to the voice of your body. Și atunci pentru mine este ca pur și simplu să las energia asta să crească și să ascult acea voce interioară. You know, because this energy is rising, becoming more powerful and more dominant in all of our bodies because of this change in consciousness on earth. Pentru că energia asta crește în fiecare din noi pe măsură ce conștiința de pe planeta noastră se ridică. So now you have to stop feeding your body from a mental idea. Și acum trebuie să oprești din a-ți hrăni corpul dintr-o idee mentală. And start listening to the voice of the body. Și să începi să asculți vocea corpului tău. You know, one of the first things is, body, I love you, I love you, I love you, I love you. Și una dintre modalități este să spui corpul meu, te iubesc, te iubesc, te iubesc. You know, thank you for being such an incredible temple. Mulțumesc că ești un templu așa de incredibil. You know, we dwell in this amazing temple called the physical structure and the emotional and mental structure. And it's designed to house us as a divine being as we experience this world. Știți, ne duelăm în acest templu al lumii fizice și emoționale și el este construit așa ca să ne păstreze în această lume. And so we can feed the structure by appreciation. We can feed the structure by just giving it love. Putem hrăni această structură pur și simplu din iubire. And then we let go of habitual behavior. Și după aceea renunțăm la aceste ritualuri ale noastre. And we ask it, hey body, are you hungry? Și îl întrebăm, hei corpule, ți-e foame? If the body says no, și dacă corpul răspunde nu, don't take physical food. atunci nu lua hrană fizică. If the body says yes, dacă corpul îți răspunde da, then you go, okay, what do you want? Atunci le întreb, hei, atunci ce vrei? Not, oh, you need vitamins and you need this and you need this protein and you need raw food and you need fruit and you... No, none of that. That's mental habit. Și nu toate informațiile astea de afară, cu ai nevoie de fructe, de proteină și mai știu eu ce, asta e doar informații mentale. You just say, hey body, what do you want? Tu le întrebi doar, hei corpule, ce vrei? And your body might just say, watermelon. Yes. Watermelon. Ce-a zis? Să n-am auzit. Aș vrea pepene. Or it might say a carrot. Sau ar putea să spună un morcov. Or it might say a potato. Un cartof. So now we're feeding the body according to its voice and not mental reality of what we think it needs. Și atunci îl hrănim cu adevărat cu ceea ce are nevoie și nu de realitatea mentală, de realitatea ceea ce credem noi mental. And then we hold a very interesting mindset. Și atunci păstrăm un set mental interesant. And that mindset is all my vitamins and all my protein and all my minerals and all my nourishment and everything I need comes from this source energy that's flowing through me all the time. Și atunci starea mea mentală este că eu sunt hrănit de sursa divină cu toate cele ce am nevoie în toate corpurile mele. And when this energy is strong enough, it feeds me on all levels. Și când este atât de puternică, energia aia mă hrănește în toate nivelele mele. And so we acknowledge that and we claim that. Și atunci noi recunoaștem asta, cerem asta. And then we live a life, we spend time in a way that lets that pure nature just dominate the system. Și atunci pur și simplu lăsăm această natură să domine sistemul nostru. And so we give formula for this, and that is just lifestyle. Și nu există o formulă pentru asta, este un stil de viață. And CRISTIANA, she can share with you this lifestyle because she shares it a lot with people in Romania. Și CRISTIANA poate împărtăși cu voi acest stil de viață pentru că îl împărtășește cu foarte mulți oameni în România. So natural, organic. Okay? Natural and organic. Natural și organic.
See, when it's natural and organic, you're just naturally letting go and you're never in denial, because when you're trying too hard to do something, then often it turns around and bites you. E natural și organic. Este modul perfect în care se întâmplă, pentru că altfel se poate întoarce împotriva ta, să te muște. But when things just fall away naturally, it's like you don't even notice they've disappeared from your life. You just don't do that anymore. Dar când lucrurile se așează natural, tu nici nu știi când se întâmplă, pur și simplu așa se întâmplă de la sine. You know, maybe you've gone from eating 3 meals a day to 2 meals a day, from 2 meals a day to 1 meal a day. Poate că ai ajuns de la 3 mese pe zi la 2 pe zi, poate de la 2 pe zi la 1. But you're so busy being in this state of, oh, life is amazing, that you don't even notice. Dar tu oricum ești ocupat, viața atât de minunată, încât nici nu observi asta. Because when our pure nature dominates our system, life is amazing. Pentru că atunci când această energie ne domină sistemul, ființa, viața noastră este incredibilă. You know, we're just in this state of like, thank you, thank you, thank you, thank you. I can't believe I'm on earth and I have this embodiment of earth and I'm so lucky and thank you. Sunt atât de recunoscătoare, mulțumesc, am corpul ăsta minunat și sunt pe Terra aici. Ce frumos! You know, you fall madly in love with 7.5 billion people. Și te îndrăgostești să stai între aceste milioane de oameni. Because every single human being on earth, you know, is your own pure essence nature, just vibrating a little differently. Pentru că știi că fiecare om de pe această planetă este oricum parte din esența ta, doar vibrând la un mod puțin diferit de al tău. And so in dealing with humanity, you come into this state of just awe and wonder and appreciation and no judgment. You're just like, wow, I love humanity. Wow, I love planet Earth. Wow, I am so blessed. Și ajungi la acest stadiu în care nu mai simți judecată pentru ceilalți. Simți pur și simplu că este o binecuvântare să fii aici pe pământ și să fii om și ești ca și cum ai fi cu tine aici. And your life is filled with so much magic and so much synchronicity and so much grace. Și viața ta este plină de magie, de sincronicitate și de grație. That's when you know you're in an essence dominant system. Atunci vei cunoaște că ești într-un sistem care, exact, această esență care îți domină sistemul tău. Because you have no hunger. Pentru că nu ai pofte. It's natural, it's organic. E natural, e organic așa. And it's such an incredible way of being. There's no way you'd go back to the beta frequency brain game. Și este așa de frumos încât nu ai cum să te întorci acolo la frecvențele alea mari pe care le-ai gustat înainte. So, long answer to a question again. Thank you very much. Thank you. But how many of you here found that answer beneficial? Am răspuns foarte lung. Dar câți dintre voi ați găsit acest răspuns fiind eficient? Yes. Yeah, good. Is there anyone else? It's me. Hello. Hello. So I'm in a point of maximal vulnerability, which I'm going to share with all my soul family here. Sunt într-un punct de maximă vulnerabilitate și o să împărtășesc totul cu familia mea de aici, de suflet. Every time we start a Pranic festival, wherever in the world, de câte ori începem un festival Pranic, oriunde în lume, it's like setting a new frequency into that place. E ca și cum ar seta o frecvență nouă în acel loc. And I've been to them all. Și am fost la toate aceste festivaluri. The thing is, every time we go and start a new festival, my body starts getting terrible pain.
De câte ori începem un nou festival undeva, corpul meu intră într-o durere foarte puternică, fizic. And the first day or the first 2 days is like I'm walking and talking to everyone and doing all my jobs, but my body is in excruciating pain. Și de câte ori facem asta, merg și vorbesc cu toată lumea și fac tot ce am de făcut, dar corpul meu este într-o suferință teribilă. Anything to share about that or any idea of what that is, or yeah, feel free to just say whatever you feel. Spune-mi ce crezi și ce simți tu. You know, we were talking before about the human sandwich, this bombardment of energy from 4 sources. Yes. Vorbeam înainte despre sistemul ăsta de bombardare cu energie din 4 surse. And there's a lot of gatherings all around the world where all the energies of the people who come start to blend. Și sunt foarte multe adunări unde motoarele tuturor oamenilor care sunt acolo încep să se întrepătrundă. And there's what I call this biofeedback, this sympathetic resonance. Și asta numesc eu rezonanța interumană. You might get a very beautiful angelic being. Ai putea fi o ființă angelică minunată. Because we're all carrying different keynotes when we descended as well. Pentru că toți purtăm chei diferite când am descins aici pe pământ. We have some people on earth and their dominant pulsation is really angelic. Și unele frecvențe ale ființelor de aici sunt dominant angelice. And when you get somebody with a very angelic frequency going into a denser field, it's like there's this washback. Și atunci când o ființă din asta cu dominant energie angelică merge într-un loc de genul, începe să se întrepătrundă cu acele energii joase. It's like this really high vibration from this angelic being. Începe ca și cum să pulseze această energie angelică din ființa respectivă. And there's maybe more denser frequencies within the group matrix or the land of that gathering place. Și poate fi că te-ai întâlnit cu o frecvență mai densă a locului respectiv sau a oamenilor care s-au adunat acolo în sine. And those two blend and merge. Și atunci astea două se împletesc, se unesc până acolo. For the little angelic being, it can kind of be like a bit of a volcano. Și pentru mica ființă angelică poate să fie un pic un vulcan, așa. You know, and sometimes you get very strong reaction of people going, "Rah, no, I don't believe this," or "I don't like you," or "You're pushing my buttons." Și obții tot felul de reacții de nu te plac, hei, nu-mi place asta, tu mi-apeși butonul aici. Or maybe your presence is reminding somebody of their own realized potential that they're not ready to express yet for whatever reason. Sau poate prezența ta le amintește celorlalți de adevărul din interiorul lor pe care, dintr-un motiv sau altul, nu sunt capabili să le exprime acum. You know, I remember when I began traveling a lot and sharing about my experience. Și mi-amintesc când am început să călătoresc mult și să-mi împărtășesc experiența. Sometimes there would be many people in the audience who were so angry with me and so skeptical. De multe ori erau oameni în public atât de furioși pe mine și atât de sceptici. And they'd sit there like. Și stăteau acolo. And as the time went by, as the days went by, I could feel this old energy coming out of their body and forming like a little balloon that would just then pop. Și stăteam acolo și mă uitam la ei cum deasupra lor ca și un balon se adunau cu această energie și la un moment dat pur și simplu făceau bum. And it was almost as if the new paradigm we were carrying was like little needles going into the limited thought balloons. Și e ca și cum aveam ace care penetrau acel balon al gândirii limitate. And when they'd let go of these limited ideas, I would feel it quite volcanic-like sometimes coming back to me. Și când lăsau energiile acestea limitate să plece, le simțeam chiar ca și un vulcan venind către mine.
And I realized I just had to amp up the vibration of the vibrational transmission of the purest love that I could access. Și mi-am dat seama că trebuie ca energia din interiorul meu să fie acea iubire pură, cât de mult puteam eu să accesez atunci. I remember once getting ready and I had this vision of this beautiful goddess matrix that was behind me. Mi-aduc aminte că am avut atunci viziunea acestei zeițe în care era în spatele meu. And I realized I'd just been stepping too forward. I needed to step back into that matrix and work from there. Și am realizat că eu făcusem un pas în fața ei și a trebuit să fac un pas în spate și să privesc acolo. Because when I came too much into the human matrix, it was quite volcanic, the different releases of energy that were happening that I would then feel in my body. Pentru că atunci când am venit în fața acestei energii vulcanice, le simțeam pe corpul meu. You know, we just have to be so anchored in the truth of who we really are. Știți, trebuie să fim atât de ancorați în adevărul lui cine suntem. We have to be so energetically infused with that. Trebuie să fim atât de fuzionați energetic cu asta. And then we can be anywhere with anyone and it's not a problem. Și atunci putem fi oriunde cu oricine și nu o să mai fie niciun fel de problemă. But a lot of it is just clashing frequencies. Dar motivul este pentru că aceste frecvențe se întâlnesc. Also, too, sometimes the frequency in a field is going to go deeply washing through us to release ancient patterns of limitation that we can carry. Și unul din motive este că și atunci când acestea se întâlnesc, trebuie să elibereze acele energii antice pe care noi le purtăm cu noi. You know, so many people, when you've really shone your light so brightly in other lines of time and you've been persecuted and really treated badly because of that, then your whole body's a bit like, oh, do I want to do it again? I don't know if I want to share it again. I don't know if I'm ready to shine so brightly. Dintre voi și-au strălucit lumina în alte timpuri atât de mult și au fost persecutați pentru asta atunci poate, iar acum când se întâlnesc din nou cu acest sentiment, ceva în ființa lor întreabă, oare sunt gata să fac din nou asta? Oare trebuie? You know, so just like a high energy being can come into a field and shake it up, so too can a high energy field flow through and shake up stuff in us as well. La fel și un câmp foarte înalt poate să intre și să ne penetreze și să zguduie aceste energii în interiorul nostru. So it's step it back, stabilize, come back into the goddess matrix, cloak yourself with the goddess matrix and walk with that cloak. Și atunci revino, centrează-te, ia pelerina zeiței matrice și de acolo, din acel punct, fii tu. Especially for our women, because a lot of women now are bringing great change. Sunt multe femei speciale acum care fac schimbări mari aici. And for our men here, just see yourself as the magician. Just see yourself as that magician with the cloak of the fully realized man around you. Voi priviți-vă ca acei bărbați care ați îmbrăcat această pelerină a unui bărbat care conștientizează. It's just an energy cloak. E doar o pelerină de energie. And it's part of our inner web. Și este partea din matrice, din sistemul nostru So, intern. women, cloak yourself in the matrix, cloak yourself in the cloak of the goddess. Femeile, îmbrăcați pelerina zeiței matrice. You know, of Kuan Yin, Kuan Yin, de exemplu. of all the divine goddesses. Al tuturor zeițelor divine. And for the men, the same. Și pentru bărbați la fel. You know, put on your goddess cloak. Pelerina voastră de zeu. You know, because in that energy of this goddess of the divine feminine is not just love, but it's infinite wisdom and power. Pentru că acolo, în interiorul ei, nu este numai iubire, este și înțelepciune și putere infinită.
But remember, there's millions and millions and millions of people now who are allowing pure nature to really be the dominant part of themselves. So they're transmitting some pretty strong frequencies. Dar amintiți-vă că acolo sunt milioane și milioane de oameni care transmit această frecvență mai departe. And our only job in the Pranic network is to say, hey, by the way, it can feed us too. Și jobul nostru în această rețea pranică este să spunem, hei, asta ne poate hrăni. You know, we know this pure essence can love us. We know it can guide us. We know it does its healing work. And guess what? It can give us breakfast, lunch, and dinner as well. Yay! Și putem ști că aceasta, în afară de înțelepciune și iubire, ne poate dărui și micul dejun, prânzul și cina chiar. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. So, CRISTIANA, is our time complete? CRISTIANA, cum e cu timpul? Yes, I think. Okay. Cred că da. So, thank you everybody for letting me come from my meditation room where I am right now and beam into you in Romania in this beautiful sacred power place where you all are gathered. Vă mulțumesc frumos că mi-ați permis tuturor că aici din camera mea de meditație să fiu prezentă cu voi acolo într-un loc atât de special și înalt vibrațional în România. And remember, you are on divine contract here. You descended with this job to demonstrate living in a hunger-free system this life. Și amintiți-vă că ați făcut acele contracte de a vă demonstra și a demonstra că puteți să trăiți într-o lume lipsită de poftă. And you are encoded with the perfect formula to do this. Și că aveți codurile perfecte și formula pentru a face acest lucru. You know, and the way that I did it may not be the right way for you. Și poate că felul în care am făcut-o eu nu este felul apropiat sau cel mai propice ție. But I do know it wasn't something I was looking for. It just happened naturally. Dar știu că nu este ceva ce eu căutam, s-a întâmplat natural. It's just matching frequencies. Este doar să potrivești aceste frecvențe. Okay. No more hunger. Și apoi este poftă. Good life. Very good life. O viață bună, vă doresc, minunată. Thank you. Thank you, Jasmuheen, for being with us and for your magical, magical, magical vibration here in Romania. You know, Romania loves you so much, and all the goddesses in Romania are blessing you every time you beam in. Thank you for being here. And you too. Keep on being wonderful, everybody. Thank you very much. Bye bye. Thank you.